Ce zici? Cum face Elzu? Trage și tu la ora să vezi. Dar pune șarpele la loc după ce ne se ele. Ăla care are bunicul lupinul. Pune-mi-l pe mână. Bagă-ți mâna. Da. Pe asta e partea ușoară, nu cu te... Invers bagă mâna, nu așa. Cuprinde-l în palme. Păi eu cam așa am făcut, da. Nu, e super obositor, da. Uite, tati. Așa e, nu? Asta e cu... Asta nu-i folosită. Îți doarme toată noaptea? Ai noroc din asta? Merge cu ea că să murdăresc roțele și pe aia nu mai cumpără nimeni. Toată noaptea ați reușit deja să... Până la loc că e decorativ. Sau în fine, 4-5 ore într-una. Nu, că e aici, hai să vezi cum face. O zis că e oiță. E aici. Meme. Ce copii mie. Treceți-mă, foarte tare. Foarte tare. Nu mai vreau. Bun, așa. Dar asta ce-i? Uite, roșii. Cu scufițe roșii. Să te joci teatru de păpuși? Moșuri. E scufiță roșie și... Ăla voie Dar cine să bagă înapoi în botă? Bagă-l în botă. se bagă. Coloanța. Și îmi trebuie și scufița roșie. De ce nu a plătit-o? Nu a plătit-o nimeni, așa că nu ne dăm. Laura umba cu ea. Laura. Da, Laura. Nu umbla, numai să urca și să da jos. No, ce știi să faci acolo? Fă un teatru. Foarte fain, foarte fain. Nu faci poftă. Am găsit. Nu, deocamdată. Mai crește-ți un pic și o să vezi cum o să mai faci problema asta. Sunt tigri și sari în păr și Sari în ce? măr. Păr? Măr. Bălți. Am câștigat. Ai cuțiuță muzicală? Da. Da, bine. Da, ok. Așa e, totdeauna știu. Bine, bine, dragilor, vă pup și aveți grijă de voi. Și când, orice problemă ai sau nelămuriri sau de-asta cu care crezi că te pot ajuta, chiar dă-mi înapoi sau nu trebuie neapărat să mă sun, dă-mi înapoi și te sun înapoi. Când mai venim aici, putem să-i cumpărăm? Păi da, Pe cât costă aia? 12 lei? Aia e o mașinuță. Mică. Până mă cumpăram. Da, las-o, că n-am cumpărat-o. Când vine, mama. Nu cât să cumpără de astea. Hai de asta ce-i? Să vedem. Uite ce-am nimerit. Uite ce-am nimerit. Ăla ce-a avut, a văzut? Ce-a avut. Da, să nu-l forțezi. Nu învârti. Nu se învârti, numai să răstoarnă. nu, eu n-am stat-o. Așa se răstoarnă, Daria. Hai tu cu ăsta, hai să schimbăm. Să schimbăm. Foarte bine, foarte.
Trebuie să pui stringăut și că... Să-mi nimeri stringăut. E magnetic. Nu.